Ca să beți o cafea? Da. Înseamnă că este o bună dimineața de zile mari. Deci, bună dimineața! Excelent, excelent. Exact, da. Ce vedeți în seara asta, unii îl numesc eveniment de socializare. Eu mă oferesc de termenul ăsta neapărat. Este pur și simplu o seară în care ne întâlnim, discutăm, facem cunoștință și nu în ultimul rând bem o cafea. O cafea excelentă. Un Facebook Live. Exact, este un Facebook Live. Practic, reușim să ne și atingem. Veți cunoaște foarte multă lume. Unde? Corect. E o întrebare. Unde? Reușim, adică din inima despre asta e vorba. Căutăm pe cineva, dar nu găsim. Nu pe mine. Tot am sperat că eu sunt. Dacă ești de atingere. Exact. Eram la momentul ăla. Ok, veți cunoaște oameni foarte mulți. Eu am reușit să cunosc într-o săptămână și ceva de când sunt partener peste 100 de oameni și vreau să continui. Îmi place foarte mult. Fiecare dintre voi veți păți la rândul vostru treaba asta. Dacă e socializare, o să încercăm să prezentăm câțiva oameni. Din cauza că suntem foarte mulți, nu cred că o să reușim să ne prezentăm toți. Dar aș vrea să vă prezint câțiva oameni care au făcut istorie, oameni de succes în primă fază. Și aș începe cu... Istorie contemporană. Istorie contemporană, evident. Și aș începe cu... Ia să vedem cu cine să începem. Hai să începem cu Sorin. Am să-l rog să se prezinte. Bine, e impropriu spus istorie, adică oameni care au mai participat la eveniment de ceva vreme. Noi am cuvinte mari la noi. Da. Numele meu este Sorin Constantin, eu am 25 de ani, sunt antreprenor de profesie, nu știu dacă e bine spus de profesie, sunt economist de profesie, dar sunt antreprenor în mediul online. Evident fac videochat, cred că se vede asta pe podul ăsta frumos, care mi-e greu să-l țin departe de privirile oamenilor de peste ocean. Mulțumesc, evident, mulțumesc. Cu atingeri în seara asta și... Da, nu, am un magazin online de 3 ani de zile, dezvolt și alte business-uri online. De 8 luni de zile sunt implicat în acest proiect și mie îmi place să cunosc foarte mulți oameni, îmi place să beau o cafea bună și vă doresc poftă bună la cafea în seara asta și ce să vă zic, să vă simțiți foarte bine, să vă distrați. Cam asta e, mulțumesc mult! Mulțumesc foarte mulțumit! Avem printre noi și un campion, iată-l, el este campionul. Bogdan, 52 de ani, anul trecut locul 2 la Băut Cafele pe România, anul ăsta campion național, sunt în curs de pregătire pentru campionatul mondial de Băut Cafele. Excelent! O să continuăm, am să rog și pe Andrei să se prezinte. Andrei Lungu, 40 de ani, antreprenor, băutor profesionist de cafea. Mă bucur să cunosc multă lume nouă și m-aș bucura, Cătălin, poate să prezentăm mai bine oaspeții, pentru că noi ne cunoaștem. Sigur că da. Sigur că da. Este un pas ce urmează să se întâmple. Să cunosc mai multă lume. Ca o picanterie, ieri a fost ziua lui Andrei. O să cunoaștem și invitații imediat după ce îl cunoaștem pe Dragoș. Bună seara tuturor, eu sunt Dragoș Boran, am 38 de ani, sunt antreprenor, dețin o rețea de distribuții la nivel internațional și mă bucur să cunosc oameni noi, să socializăm, să bem o cafea foarte, foarte bună și de-abia aștept să cunosc oaspeții. Excelent, mulțumim! Ok, acum suntem la momentul în care dorim să-i cunoaștem pe oaspeți. Putem să ridicăm mâna cine este oaspete în seara asta? Cine a venit pentru prima sau a doua oară? Haideți să începem de aici, din zona asta. Cine vrea să... Sigur. Nelu Niculescu, numele meu, 45 de ani. Mă adaptez și la discuțiile noastre. Ok. Vin din domeniul sportului, fotbal mai bine zis, președinte de club de fotbal și antrenor. Și sunt foarte încântat de ce am găsit aici. Pentru a doua oară vin și sper să ne cunoaștem cu toții mai bine. Excelent. Foarte mulțumit. Cine vrea să continue? Eu sunt Silviu, am 33 de ani, prima oară când vin aici, sunt băutor de bere. Bere n-avem. Lucrez în televiziune și o să vin și a doua oară. Excelent. Mulțumesc. Cine vrea să ne mai spună două vorbe dintre invitați? Aici. Abia așteptăm. Aici e colțul Basarabiei. Am înțeles! Basarabia e România. Sunt din Basarabia. Tot familionul a venit aici. Avem trei firme, securitate și pază, turism. Și
toate domeniile lucrează de 45 de ani, 50 de ani și 23 de ani. Asta este a treia firmă care aparțin la vârstele astea. E excelent. Vă mulțumesc și aștept neapărat dacă am putea colabora, avem aceleași firme și la Chișinău. Excelent. Excelent. Rămânem în zona Chișinău? Mai avem pe cineva? Nu. Eu nu sunt oaspeț. Nu știam cine mai este. Cine mai vrea? Adina. Cum vrei? Mă numesc Adina, sunt sociolog, azi am terminat cursul de formator cu domnul Cătălin. De câte ori mi se spune domnul, mă simt excelent. Și eu mă simt excelent când vă spun domnul. Yes! Așa. Sunt vegetariană, nu prea beau cafea, în schimb am savurat cea mai minunată ciocolată cadă pe care am băut-o în ultimii 5 ani. Și lucrurile nu se opresc aici. Mersi. Veți foarte mulțumit. Mai avem invitați? Trebuie să mai avem. Din Nigeria. Din Nigeria. Da. Mă numesc Constantin Cretu, sportiv de profesie, nu știu să vedeți sau nu. Mi-a plăcut cafeaua dumneavoastră. M-am gândit ca de mâine să încep să beau câte o găletușă până ajung la o găleată. Exact. Și să conving și alții să se ia pe mine. Aveți un mentor la masă și Așa, așa se pare bine. Da, da, am fost campion mondial. În scurt timp va fi campion mondial. Deci eu vreau să organizez un campionat olimpic. Bun, nu e rău. Cu Dragoș o să discutăm, o să facem un campionat interstelar. Ok, mulțumim. Mai avem? Eu sunt puțin învățăcel, adică e prima dată. Mă numesc Dumitrescu Vărnești Constantin. Am lucrat în domeniul militar, dar de bază sunt profesor, antrenor și arbitru federal. Și am un bun amic care m-a convins să vin și ce pot să vă spun că o să intre în obicei să vin. Foarte bine. În ce domeniu? Ce sport? Ce sport? Ce sport? Box. Constantin Dumitrescu, dacă ați auzit de el. Primul participant la la Constanța a fost pentru prima dată centura de aur. Din 72. Da. Frații, Dumnezeu să ierte, din celălalt s-a dus, au fost după mine. Eu l-am prins pe Monea, l-am prins pe Zimmerman, eram junior, când ei erau niște coloși, erau... Da. Excelent. Și ulterior am intrat pe domeniul militar tot cu pregătirea, tot cu probleme de pregătire și în mod deosebit cu pregătirea psihică și fizică. Personal, pe urmă am continuat și ulterior tot așa, o sală cu pregătiri, de fapt și de drept e o pregătire psihică și fizică. Lucrez foarte mult, ca să spunem, de fapt și de drept cu propria greutate. Cu toții facem asta. Da, nu. Pentru că alta e să mergi la fiare și alta să poți să-ți creezi mobilitatea, să lucrezi cu propria greutate. Și totul se lucrează nu la modul de viteză, totul se lucrează încet. Adică, dau un exemplu, o flotare. O flotare o faci în 40-50 de secunde, într-un minut. Nu o faci așa odată. O iei încet și revii și... Cu siguranță există o tehnică. De-aia vă așteptăm alături de noi să ne explicați mai mult. Corect. Foarte mult. Mă bucur că... Sperăm că mergem mai departe împreună. Cu siguranță vom merge. Cine ne mai spune? Eu. Bogdan Vlad, Facultatea de Istorie, am 20 de ani. Încerc să facem istorie din această firmă. Exact. Sunt încântat să vă cunosc și sper să ne cunoaștem în continuare. Și noi suntem încântați. Bine, Bogdan! Bravo! Mă numesc Roxana, am 22 de ani, am terminat ieri Facultatea de Științe Politice. Bravo! Și? Vrei să beau o cafea mare? Urmează să termin și Facultatea de Cibernetică. Exact. E pentru prima dată când vin aici și sper să ne mai revedem și îmi pare bine să vă cunosc. Și nouă ne pare.
Cine ne mai spune două vorbe? Nu ne mai spune nimeni două. Exact. Eli sunt din Nigeria. Am venit acum o lună jumătate. M-a bucat să cunosc oamenii și ce spun, normal. Bine ai venit să faci afaceri și business. Exact asta vrem să spun. Excelent. Ok, în linii mari ați văzut în ce constă acest eveniment. Ne vedem în fiecare seară, bem una sau mai multe cafele, discutăm cu oameni vii, oameni reali. V-ați putea obișnui cu stilul acesta de viață? În fiecare seară să vorbim și să bem cafea? Evident. E ok, adică, în linii mari, e ceea ce ne dorim cu toți. Bun. O să vedeți de-a lungul serii că se vor mai perinda câțiva vorbitori care o să vă pună în temă cu ce facem noi, o să vă facă invitația către viitoarele evenimente. Aș vrea să vă prezint primul vorbitor din această seară. Este vorba de o tânără. Noi spunem că este perfectă, puțin prea perfectă, dar o să vă convingeți de asta. Este o tânără care are 27 de ani, are cel mai frumos nume pe care eu l-am auzit, se numește Georgiana și am să vă rog să o primiți cu aplauze. Bună dimineața! Mai bine așa. Vreau să te corectez puțin, Cătălin, încă nu am 27 de ani. Mai am 6 zile până acolo. Sunt un mădare de cunoaște. Bun, rolul meu din această seară este să vă spun câteva cuvinte despre companie și despre produsele pe care le-ați consumat în această seară. Ei bine, compania se numește Organogold, a fost înființată în anul 2008 în Canada. Pe piața din Europa este de aproximativ 3 ani, fără câteva luni, iar în România oficial nu există. Produsele companiei. Avem 3 sortimente de cafea. Primul dintre ele este cafeaua neagră. Este o cafea puternică, este o cafea amară, 100% arabica, pentru persoanele care dimineața au nevoie de o astfel de cafea să se trezească. Al doilea sortiment de cafea este cafeaua latte. Este o cafea mai soft, are un adaos de smântână vegetală și este bună de consumat și pentru persoanele care au intoleranță la lactoză. Al treilea sortiment de cafea este cafeaua moca, are un adaos de cacao vegetală de cea mai bună calitate. Noi o numim o prăjiturică într-o ceașcă de cafea. Al patrulea sortiment de cafea este cafeaua șmecheră, așa o numim noi, este cafeaua preparată din cafea moca și cafea neagră. Dacă nu ați gustat-o până acum, o să-i rog pe cei care v-au invitat să vă prepare, este foarte bună. Avem printre noi persoane care nu consumă cafea? Da. Avem și copii printre noi. Pentru ei avem ciocolata caldă. Eu o recomand cu căldură înainte de culcare. Dacă o preparați cu lapte, vă garantez că vă oferă un somn foarte liniștit. Și fără lapte oferă un somn foarte bun. Da, și fără lapte, corect. Produsul de top al companiei îl avem doar la plic, nu la cutie în seara asta. Este ceaiul verde, da. Bănuiesc că știți proprietățile ceaiului verde, nu are rost să vi le mai spun eu acum. Dar cafea, ciocolată caldă și ceai verde, cred că am mai băut cu toții în viață măcar o dată. Ce au special aceste produse? Au în componența lor o ciupercă medicinală, Ganoderma lucidum este numele ei. Această ciupercă a fost descoperită acum vreo 4.000 de ani în China. Acționează foarte bine asupra organismului nostru, pe toate sistemele. Eu o să vă menționez doar 3 dintre ele: sistemul imunitar, sistemul digestiv și sistemul limfatic. Ce proprietate mai are această ciupercă? Ei bine, transformă cafeaua dintr-o băutură acidă într-o băutură alcalină. Mai are și alte proprietăți, dar pentru asta o să rog câteva persoane care consumă, nu știu, de o săptămână, 2, 3, produsele să
aflăm chiar de la ei ce proprietăți are Ganoderma asupra organismului. Te rog, Dragoș. Bună seara încă o dată, Dragoș sunt eu. Eu nu eram băutor de cafea până acum vreo 11 luni, nu pentru că aveam vreo problemă, ci pur și simplu nu simțeam nevoia. Cea mai recentă experiență, am foarte multe cu această cafea. Cea mai recentă experiență e de acum 2 zile, am avut o migrenă foarte, foarte puternică, am băut cafea neagră și ciocolată caldă și mi-a trecut durerea de cap. Știu că pare așa desprins de la publicitate, dry cooker, dar informați-vă, dacă o să intrați pe internet și o să vedeți despre Ganoderma, câte milioane de site-uri vorbesc, o să vă dați seama de ce. Eu știam ce înseamnă Ganoderma lucidum și înainte, dar acum o pot folosi într-un mod foarte simplu. Este foarte ușor să bem o cafea. Asta am vrut să vă spun eu, vă doresc o formă la cafea. Bună seara, încă o dată. Eu consum aceste produse aproximativ de 9 luni de zile. Să știți că am consum pe toate, le iubesc foarte mult pentru că, într-adevăr, este o altfel de cafea. Este o cafea sănătoasă. Eu am aciditate ridicată de la vreo 20 de ani, deja aveam ulcer și, practic, ați auzit, da? Cafeaua aceasta este o băutură alcalină, da? Deci, bazică. Și este un pansament practic pentru mine, este foarte, foarte bine tolerată de organismul meu. După câteva săptămâni de consum am observat că am scăzut în greutate aproximativ cu 2 kg. După vreo 3 luni de zile deja greutatea s-a dus în jos cu vreo 5 kg. Deci funcționează bine pe sistemul limfatic și pe sistemul imunitar. Deci iarna asta nu am știut ce înseamnă răceală. Deci este foarte puternic sistemul imunitar. E o altfel de cafea. E o cafea pe care e cadou de la Dumnezeu. O seară bună și poftă mare. Bună seara, sunt Florin Hanganu, am 47 de ani, neîmplinit. Și vreau să rămân tânăr. Problema, iertați-mă, dacă l-am copiat pe domnul Andrei și am avut și eu ulcer și încă îl mai am, l-am copiat și la băut cafea. Și vă spun că în această primăvară n-am mai avut aciditate atât de puternică. Dimineața, când mă scol, mă bărberesc cântând în baie pentru că am energie. Peste zi îmi păstrez aceeași energie, iar noaptea dorm precum un copil fără probleme. Poftă bună la cafea și convingeți-vă singuri. O seară bună! Bună seara din nou! După cum am spus și înainte, Sorin Constantin este numele meu. Și eu prima oară am băut această cafea într-o seară. Eu eram un mare băutor de cafea și înainte dam cam 3-4 cafele pe zi și cred că prima experiență, mai ales pentru cei noi, este să aud aceste goluri minunate. Dar glumesc. Prima experiență pe care eu am avut-o, eu am băut 3 cafele în prima seară. Zic, băi, eu vreau să o testez. Dacă beam o cafea după ora 6, nu prea mai puteam să dorm. Sau dormeam foarte târziu spre dimineață. Bine, eu am mediu online, un program destul de flexibil, zic, asta e dormul a doua zi de studiu. Am băut 3 cafele în prima seară, n-am avut nicio problemă, ăsta e sfatul meu, să o testați. Eu pur și simplu am testat-o, deci preț cât mai multe cafele în seara asta, 4, 5, dar așa puteți să vedeți dacă voi o încercați. Efectiv. Mulțumesc mult, poftă bună la cafea! Bună seara, numele meu este Roxana Iordache. Am și eu tot cu 57 de ani și tot neîmpliniți peste 2 săptămâni. Eu am o experiență puțin mai deosebită. Am avut o problemă de sănătate, respectiv tensiune arterială, hipertensivă. În prima seară când am venit la cafea, prietenul meu care m-a invitat a zis, mi-a pus 4 cafele în față și a zis, bea-le! Nu le beau că mă omor. Nu te omor! Măi, mă omor mie, o să-mi fie rău. Nu, bea-le pe răspunderea mea. Și să știți că am îndrăznit, le-am băut, aș mai fi băut după cele 4, dar să terminase Coffee Club-ul. Și când am ajuns acasă nu mai aveam tensiune, adică incredibil, dar nu aveam tensiune. Era chiar spre normal, adică 12,5. Am continuat să beau această cafea de care m-am îndrăgostit, o beau de 9 luni și ceva. Ca și Andrei am slăbit, fără cel mai mic efort alimentar, nu mi-am dat seama că se poate slăbi așa ușor. Și la ora actuală nu mai am tensiune, deci mi-a reglat tensiunea. Ganoderma acționează ca un scanner și acolo unde ceva nu merge bine începe și dă cu ciocanelul așa până lucrurile se îndreaptă și devin foarte bune. Să nu ne credeți, nu-i teleshopping, încercați, faceți ca mine, beți 4, 5, 6, că să știți că cei care v-au invitat au să vă
ofere atâta cafea și chiar se bucură și o să vedeți efectele. O seară minunată! Și eu consum cafeluța de aproximativ 8 luni, cred. M-a ajutat foarte bine pe sistemul digestiv, dar punctual am o experiență cu ciocolata caldă. Acum câteva luni am avut o durere care a trebuit fi tratată cu algocalmin. E bine, de la algocalmin a apărut o durere cruntă de stomac pe care nu puteam să o tratez cu alt algocalmin, evident, și am tratat-o cu o ciocolată caldă. După un sfert de oră mi-a fost foarte bine, nu mi-a trecut de tot, dar astfel încât să pot să-mi desfășor activitatea zilnică așa cum trebuia. Cam atât am avut eu să vă spun în această seară. Pentru cine este interesat, mai avem și o a doua parte, unde o să aflați cum funcționează pe sistem financiar această cafeluță, după o pauză de 10 minute, bineînțeles. Mulțumesc frumos! Mau. O cafeluță. Vrei să-ți facem și ție? Ce faci, doamne? Bine, o să-mi fie dor de tine. De mine nu? De mine nu? Da, și că mă gândeam într-o zi. Ea în primul rând. Băi, n-am mai văzut. Băi, n-am mai văzut la mea de nu știu când. Dacă ne pregătim, zici că suntem în pregătire. Da, și când lăsăm? Ce facem? Lasă-mă, vă făcut. Da, apă de unde?